Ce este mirosul ăsta de pepene? Iar ai fumat vape, măi băiatule? Nu, mami, este de la guma de mestecat, am mâncat una cu pepene, jur! Guma de mestecat nu scoate aburi. Mergem la poligraf chiar acum. Salutare, fraților! Înainte să vedem cine minte, apăsați butonul de follow. Episodul ăsta este legendar! Uite aici, băiatule. Aici o să aflăm adevărul. Senzorii sunt conectați. Puteți pune prima întrebare. Fii sincer. Ai fumat vape cu gust de pepene în camera ta? Nu? Este o minciună! Graficul a luat o razna! Stai puțin, de unde are puștiul ăsta bani de vape? Melec, ia loc pe scaunul de test. Bine, recunosc. Eu l-am cumpărat. Mirosea prea bine a pepene și am vrut să văd cum e. Nu pot să cred! Până la urmă, cine e vinovatul? Asta a fost incredibil. Zdrobiți butonul de follow!